videoclipul pe acest canal, canal de gaming. Nu uitați să vă duceți și la primul episod al meu, este un episod cu parcurs, am vorbit mai multe despre voi. Și ce o să facem în acest episod? În acest episod o să vorbim despre skin-ul meu, uitați-l. Vedeți? Vedeți? Ce să vă spun? Are părul lung, tras peste ochi, ochii roșii, are un fular cu pătrățele roșii și pătrățele negre, un hanorac cu mânecă scurtă, niște pantaloni foarte OP, niște Adidas șmecheri. Pe spate are puțin gluga peste cap, mănuși de piele. Pe spate, după cum observați, are un creeper. Este din categoria Rebel Boys. Ce să mai vă spun despre acest skin? Este un skin foarte tare, foarte OP. L-am luat după MKP Master și se numește Creeper Boys Red, adică băiatul Creeper roșu. Sunt mai multe culori. Sunt 3 culori: roșu, verde și albastru. Ce să mai vă spun? Este un skin foarte tare. Uitați, are și niște căști, dacă observați. Nu observați. Uitați. Niște căști albastre. Este foarte tare skinul. Cam asta a fost și cu videoclipul acesta. Nu uitați să dați like, abonați-vă. Eu am fost Luca, în curând împreună cu Ovidiu la Skywars. La revedere!